Bine ați revenit la un nou vlog, Marca. Fast for Fair. Suntem la gara centrală din Bologna cu destinația Parma, pentru că nu puteam vizita această regiune din Italia fără să mergem la Parma, un oraș recunoscut UNESCO pentru cultura sa culinară. Așa că stați aproape și nu uitați, like, share, subscribe și alte alea. Am decis să luăm trenul la tren Nord Italia. Da, am achiziționat biletele online de pe site-ul oficial al companiei și un bilet pentru fiecare cred că a fost 8 euro, deci un preț mai mult decât decent. Bologna-Parma. Da, Bologna-Parma, din gara centrală din Bologna până în gara centrală din Parma. Și o să facem undeva la, cred că 50 de minute până într-o oră. Sunt 4 stații între cele două orașe. Și dacă vreți să vă achiziționați online biletele, este super ușor, dar puteți face asta și la automatele speciale pe care le veți găsi în gară. Singura mențiune este că atunci când se emite biletul fizic, va trebui să îl validați înainte de a intra pe peron. Foarte important, pentru că în situația în care controlul vă prinde cu biletul nevalidat, trebuie să-l plătiți cu o suprataxă în tren. Da, când vine controlul să verifice biletul. Dar dacă achiziționați online, se va genera un QR pe care controlul va scana și totul va fi în regulă, nu trebuie să mai validați nicăieri. Plecăm dintr-un oraș care este înfrățit cu Leipzig-ul și ne plecăm într-un oraș care este înfrățit cu Cluj-Napoca, deci ne aduce puțin mai aproape de casă, dar mai este înfrățit și cu două orașe pe care noi le-am vizitat în anii trecuți, Stockholmul din Suedia și Bratislava din Slovacia. Așa că în situația în care vreți să aflați mai multe despre Leipzig, dați click aici. În sus. Și vedeți vlogul nostru din Leipzig. Da, două vloguri am făcut din Leipzig pentru că am vizitat orașul de 2 ori. Și cam așa se prezintă trenurile din Italia. Nu știu dacă ăsta e un tren nou. Italia Nord. Da. Nu știu dacă e nou sau nu, dar arată super bine. Pentru că știu că, de exemplu, în zona Milano erau niște trenuri puțin mai vechi, iar în zona Puglia tot așa erau niște trenuri noi și arătau destul de bine. Doar voiam să vă arătăm că în momentul acesta, spre Modena, trenul mergea cu 145 de km la oră. Nu știu, trenurile noastre cred că merg cu cât? 80 la oră? Maxim 160 pe an pe porțiuni, dar foarte restrânsă pe căile alea ferate care au fost modernizate. Către Constanța sau porți către Brașov, mai știu exact. Iar în drumul nostru spre Parma am ajuns și la Modena, care este locul de baștină al brandului de lux de mașini Ferrari. Nu o să ne oprim să vizităm pentru că nu avem timp, dar cu ocazia următoare în care vom vizita această regiune, sigur ne vom opri aici, pentru că am văzut de pe Google că Modena este un orășel destul de cochet și în care ai niște lucruri de vizitat, inclusiv muzeul Enzo Ferrari. Da, aici în Modena. Da. Și suntem foarte aproape de circuitul de la Imola. Da. Adică cred că e o oră distanță de Bologna, ceva genul ăsta. Pentru cei care sunt pasionați de acest subiect, cred că această arie, această zonă reprezintă un adevărat templu. Da, pentru pasionați de mai ales curse. cei care da. sunt cu Formula 1 și suporteri ai echipei Ferrari, ai scudeриei Ferrari. Proxima fermata. Parma. Știți că vă povesteam că această regiune este foarte bogată culinar. În fața noastră, la o salumerie, vedem niște roți de Parmigiano Reggiano, pentru că Parma este casa acestei bunătăți lactate. Am intrat în universul lui Marius aici. Doamne sfinte! Ne-am oprit la o cafenea, pentru că voiam să ne luăm așa doza de cafeină și ceva dulce până să vizităm orașul și am găsit acest loc foarte cochet lângă catedrala centrală din Parma. Fiecare și-a luat câte un cappuccino și un pan au chocolat și o patiserie cu brânză ricota în interior și fiști. Nu este scris pe
pe bilet cât costă, doar am reținut cappuccinoul este 1,60 € și cred că patiseria nu are cum să fie mai mult de 4 euro fiecare, ca să ne dea energie pentru exploratul orașului. Parma nu mi se pare neapărat atât de spectaculoasă precum Bologna, dar am găsit această clădire care este absolut superbă. Parma ne surprinde cu aceste străduțe colorate și foarte liniștite. Mi se pare mai puțin aglomerat decât la Bologna, dar la fel de viu. Ne aflăm în fața catedralei din Parma. Un edificiu impresionant, construit undeva în secolul XI, deasupra unui fost lăcaș creștin care a ars într-un incendiu în secolul respectiv. Interiorul este unul impresionant și vă recomand să vedeți vlogul anterior unde discutam despre amplificarea efectului arhitectural. La fel și aici. Prima dată am crezut că sunt statui adevărate, dar de fapt citeam că cel care a făcut freșcele a fost inspirat de către munca lui Michelangelo. Pur și simplu sunt atât de bine realizate încât ai impresia că sunt niște statui, nu sunt niște picturi în interior. Bine, au și culoarea aceea a marmurei, dar da, e unic, mai ales tavanul mi s-a părut impresionant. Și artistul despre care povestea Marius puțin mai devreme se numește Correggio și a făcut parte din școala de la Parma și a fost unul dintre maestrii renascentiști. Chiar dacă nu a fost atât de cunoscut precum contemporanul său Michelangelo, și chiar citeam că acesta nu a părăsit orașul Parma. Din acest motiv vine și geniul maestriei sale, pentru că a fost autodidact și cu toate acestea a reușit să creeze ceva impresionant atât în interiorul catedralei, dar și în alte edificii din Parma și din regiune. În interior, fresca de pe cupolă este realizată de el și, cum zicea și Marius, este un artist care a reușit să devină maestru tocmai în iluzia asta de a preda mișcarea doar prin pictură, și este de asemenea și un maestru al tehnicii renascentiste care se numește clarobscur, unde lumina și umbra dau această impresie de mișcare operelor pictate. Acesta, din punctul meu de vedere, nu este doar un lăcaș de cult, ci este o operă de artă în sine, pentru că, așa cum zicea și Marius, peste tot o să vedeți atât tavanul, dar și pereții sunt pictați de artiști importanți din regiune în perioada ridicării edificiului, dar veți regăsi în interior și vitralii și tot felul de sculpturi. Și chiar vă recomandăm, este un punct turistic, dar chiar merită să îl vizitați pentru că este impresionant și este gratis. Veți regăsi la intrarea în catedrală 2 lei și veți observa că sunt de culori diferite, unul este alb și unul este roșu. Și acest lucru am citit că reprezintă dualitatea lui Hristos, atât ca om, dar și ca personalitate divină. Marmură de Verona, da? Da, marmură roz de Verona. Fațada baptiserului din fața catedralei este în totalitate construită în acest material și la fel, e o combinație între roz și alb la fel. Cred că cumva este exact aceeași abordare sau aceeași semnificație ca leilor. Catedrala din Parma este printre ultimele clădiri importante ridicate în stilul romanesc, iar baptiserul din fața catedralei marchează trecerea către stilul gotic. Farmaciile sunt foarte frumos decorate, ceea ce relevă din nou spiritul stilistic italian și grija lor față de arhitectură, modă și tot ce înseamnă frumos. Cum ți se pare până acum Parma, Marius? E deosebit de cald. Este, da. Mi se pare că este chiar mai cald decât în Bologna. Da. Orașul este mai puțin vibrant. Mi se pare că este mai liniștit așa. Și multe magazine cu produse lactate și prosciutto. Și miroase foarte bine în ele, adică
foarte bine pentru tine, pentru că, uite, de exemplu, pentru mine mirosul de Parmigiano Reggiano este puțin înțepător. Și am văzut până acum cel mai vechi era de 80 de luni. Da. Încă vreau să mă uit, să văd dacă găsesc mai vechi de 80 de luni. Că... Da. Dar da, într-adevăr este foarte cald și uite, avantajul porticurilor din Bologna este faptul că te apără de soare. Aici nu se întâmplă asta. Aici nu, fără porticuri aici, mai puțin. Cred că au zis în felul următor, au zis în Bologna, hai să facem porticuri și pentru Parma, știi? Adică... Da, exact. Facem porticuri pentru toată regiunea Emilia-Romagna. Uite, ceas solar și urmărește mișcarea aparentă a soarelui pe cer. 8 ora. Ok. Tu ești expertul în asta, Da. dar oricum foarte interesant. Aceasta este piața Garibaldi, din ce am citit. Și este foarte cochetă, chiar dacă, cum zicea Marius, nu este un oraș atât de vibrant precum Bologna, totuși are farmecul său. Chiar dacă nu este la fel de aglomerat precum Bologna, și aici putem să întâlnim foarte mulți oameni care merg pe bicicletă, precum în Bologna, și mi se pare un lucru foarte bun. Pentru că chiar sunt niște orașe în care poți să mergi pe bicicletă fără nicio problemă, având în vedere că au străduțe înguste. Cum v-am obișnuit, ne-am plimbat prin oraș și acum ne-am oprit să mâncăm pentru că era foarte cald și nu mai avem deloc energie. Suntem într-un restaurant asemănător cu cel în care am fost ieri la Bologna, unde mâncarea tradițională este reinterpretată cu tehnici moderne. De data aceasta eu mi-am luat un Aperol Spritz, pentru că nu puteam veni în Italia fără să degust măcar o dată această băutură tipică de aici. Și la felul principal mi-am luat niște caneloni umpluți cu iepure și pe deasupra sunt niște sosuri. Cel verde este cu piper verde, cel închis la culoare este cu sfeclă și arată foarte bine. Seamănă puțin cu niște sărmăluțe, dacă e să fac analogia cu gastronomia românească. Sper că este la fel de bun precum arată. Eu, în general, dacă am ocazia, mănânc iepure, pentru că nu o fac chiar atât de des. Foarte bun. Să menționăm că aici se poate servi și carne de cal. Deci dacă aveți niște gusturi mai neobișnuite, puteți savura niște preparate făcute din carne de cal. Da. Și chiar puțin mai devreme, că a trecut pe lângă o măcelărie care servea carne de cal. Da, eu n-am vrut să intru pentru că nu sunt de acord cu tipul ăsta de carne. Să mănânci tipul ăsta de carne, dar Marius a intrat pentru că el e destul de curios de obicei. Din afară se vedea galantarul cu carne de cal și era chiar foarte, ziceai tu, că era foarte roșie și avea o culoare... Și un miros specific. Da. Bine, poftă bună! Să avem poftă! Bine, a tras atenția o pizza reinterpretată, am văzut-o și în pagina de prezentare a acestui restaurant, Anșo. Și, bineînțeles, nelipsita bere care se consumă în acest neobișnuit pahar. E o reinterpretare a halbei tradiționale. Foarte bun. Și am ieșit de la restaurantul la care am mâncat astăzi. Nota a fost puțin mai accesibilă decât ieri, am plătit 57 de euro. Fiecare și-a luat un main course și câte o băutură. Dar dacă să comparăm puțin, ieri am luat și un starter și deserturi, deci cred că dacă aveam aceeași configurație a meniului era puțin mai scump. Dar a meritat pentru că a fost bun, nu, Marius? Da, acum dăm fuga către o cremerie. Da, să ne îndulcim puțin și să ne mai răcorim pentru că am ieșit și este extrem de cald. Deci dacă vreți să veniți în Parma... Și e de-abia iunie, începutul lunii. Nu recomand să veniți neapărat în vară. Probabil cele mai ok temperaturi cred că sunt aprilie, mai și septembrie-octombrie, dacă nu zici, Marius. Ne-am oprit, cum v-am zis mai devreme, la pauza de dulce cu înghețată, în același loc unde ne-am luat și cappuccinoul și patiseria de dimineață.
Marișoară și arome super interesante, înghețată cu macea verde. Roz este pepene și cealaltă este cremă bretonă. Gelateria unde am mâncat înghețata astăzi la Parma a primit niște premii în 2022 și 2024, fiind desemnată Gelateria d'Italia. Foarte interesant, nu știam asta despre acest loc. Dacă petreceți mai mult timp în această regiune, cred că merită vizitat, mai ales că ați putea să luați și un tur în care să vizitați o fabrică unde se produce atât prosciutto di Parma cât și Parmigiano Reggiano. Din păcate noi nu am avut timp să facem acest lucru, dar data viitoare când o să ne reîntoarcem în această regiune, sigur vom face lucrul acesta. Dar n-am rezistat tentației să cumpărăm o bucată sănătoasă de Parmigiano, 30 de luni, maturată, și abia așteptăm să încercăm cu niște pasta. Da. The next day. Suntem în drum spre Florența, așa cum vă povesteam în primul vlog de la Bologna și de-abia așteptăm să vă arătăm acest oraș care nouă ne place super, super mult. Am putea să-l considerăm orașul nostru de suflet, Da. pentru că ne regăsim în tot ceea ce Florența poate oferi. Așa este, așa că stați alături de noi, asemănător cu trenul pe care l-am luat ieri spre Parma și trenul acesta este super lung și foarte curat, iar pentru o călătorie de sâmbătă dimineață nu mi se pare chiar atât de aglomerat, am prins loc fără absolut nicio problemă. Într-adevăr l-am luat de la capăt, dar nici pe parcurs nu s-a aglomerat foarte mult. Am ales să călătorim din Bologna în Florența cu trenurile regionale pentru că prețul a fost accesibil și chiar ne-a uimit faptul că din Bologna spre Florența biletul a fost cam același preț cu cel din Bologna spre Parma. Am plătit pentru 2 persoane 18 euro de la Bologna la Florența și de la Bologna la Parma am plătit 16 euro. Deci, decent pentru o călătorie cu trenul. Pentru o călătorie civilizată. Da, civilizată cu trenul, pentru că, așa cum v-am arătat puțin mai devreme, trenurile din Italia chiar arată super bine și sunt întreținute foarte bine. Dacă alege această variantă de a călători cu trenurile regionale, de la Bologna vom face o oprire la Prato, care este la 20 de minute de mers cu trenul de Florența, iar călătoria în total de la Bologna la Florența, în acest fel, durează undeva la 2 ore fără 10 minute, dacă țin minte bine de pe bilet. Dar, sincer, nici nu simți când trec aceste aproape 2 ore. Am ajuns la Prato, așa cum vă povesteam și în tren. Și lucrul care nouă ni s-a părut ciudat față de experiențele noastre din Italia este faptul că în trenul de la Bologna spre Prato nu ne-a controlat nimeni de bilet. Da, dar poate că nu e o regulă aici. Da, nu știu. Dar nu încurajăm să mergeți fără bilet. Da, aveam bilet, dar nu a venit nimeni să ne controleze, s-a părut puțin ciudat, dar na, asta e. Poate era prea devreme până și pentru ei, că exact. Am plecat destul de devreme din Polonia și acum așteptăm trenul care vom face 20 de minute până în Florența. Dacă cele 2 trenuri pe care le-am luat până acum erau noi, acesta de la Prato către Florența este destul de vechi și destul de aglomerat pentru că sunt în picioare. Dar este sâmbătă, așa că este de înțeles. Suntem întâmpinați de către stilul arhitectural florentin încă de la ieșirea din gară. Este biserica Santa Maria Novella. Sunt foarte mulți turiști deja în Florența. Este normal, având în vedere că este unul dintre cele mai turistice orașe din Italia, dar și din Europa. Are serador de Florența? Oh, da. Așa după cum am spus și în tren, este orașul în care mă regăsesc. Renașterea cumva reprezintă un lucru extrem de important din punct de vedere cultural, pentru mine cel puțin. Și acesta este chiar locul de naștere al renașterii. Exact. Mă scuzați pentru aproape cacofonia aceasta, dar nu o putem evita. Adică i-am aici pe toți, pe Michelangelo, pe Da Vinci, Donatello, pe Donatello, Dante, adică da, toți.
au fost rezidenți în acest oraș superb și eu chiar pot înțelege de ce, deși vara este foarte cald. Da. Prima oară când am venit era august și efectiv ne-am topit de căldură. De unde poți să-ți cumperi vin? Da, în Florența există această tradiție cu ușile din pereți de unde poți să îți comanzi niște vin. Cumva are legătură cu perioada Marii Ciume din 1348 din secolul XIV, ca să nu ai contact direct cu cei care au fost infectați, dar în același timp ca să ai posibilitatea să te și bucuri de Viață, în continuare. vinul toscan. Probabil că ei s-au gândit la astfel de lucruri. Să ai un contact minim cu persoana care servește. Ne-am oprit într-o cafenea în centrul vechi, între gară și dom. Ne-am luat fiecare câte un croissant și câte un cappuccino, care a fost fiecare 2,50 euro. Prețurile la cappuccino mai mari decât în Bologna, unde cred că am dat 1,60 euro pe un cappuccino sau ceva de genul acesta. Dar suntem în Florența, în centrul vechi, așa că este de așteptat și prețurile puțin mai mari. Suntem pe podul Santa Trinita, adică Sfânta Treime, un punct perfect pentru a observa Ponte Vecchio, cel mai faimos pod din Florența, cu o istorie foarte interesantă. Acum foarte multe secole, pe acest pod erau foarte multe măcelării, dar având în vedere că el făcea legătura între centrul vechi și palatul familiei de Medici, au decis să schimbe ghildele. Erau organizați și fiecare ghildă avea o zonă de referință în oraș, da. Iar măcelarii au fost cumva obligați să părăsească zona respectivă și în locul lor au venit aurarii. Și de aceea pe Ponte Vecchio și în prezent sunt foarte multe magazine de bijuterii și în special de aur. Am auzit o istorie foarte interesantă, dacă observi, Așa? deasupra este un culoar. Da. Și că culoarul respectiv este deschis numai cu ocazii speciale și face legătura cu muzeul Ufiții sau ceva de genul cu ăsta? Galeria Ufiții, da. Am supraviețuit aglomerației de pe Ponte Vecchio ca să întâlnim aglomerația din centrul vechi. Imediat o să fac switch la cameră. Deci nu faceți ca noi, nu veniți în Florența în timpul verii, că este crimă. Cred că în tot timpul este așa. Da, probabil, având în vedere că este un oraș foarte turistic. Dar, sincer, eu tesc să fi fost atât de aglomerat în august când am venit noi. Bine, în august ne-am topit efectiv, a fost extrem, extrem de cald, dar nici acum nu mi se pare că e o diferență foarte mare. Dar asta este, am vrut să venim în Italia vara, nu putem să ne plângem mai mult de atât. Am ajuns și în piața de la Signoria, unde întâlnim Palazzo Vecchio, iar lângă Palazzo Vecchio întâlnim o logie, unde există foarte multe sculpturi ale unor maestri renascentiști importanți. Logia este gratis de vizitat, deci puteți să intrați fără niciun cost. Să nu vă duc în eroare statuia lui David de aici, nu este originalul este în galeria de la Academia, dar reîntâlnim o reproducere aici, datorită faptului că după ce a fost creată de Michelangelo, statuia a fost prima oară expusă aici în piață pentru a fi văzută de toată lumea. Și s-a întâmplat, cum ziceai tu, Marius, un eveniment... A fost o răscoală, da. Mă rog, un fel de război civil aici și au aruncat de la una dintre la fereastrele astea un obiect foarte greu și au distrus una. Da, statuia. Deci originalul, dacă te uiți atent, ai să vezi că are un mic defect în zona respectivă. Așa arată curtea interioară a Palatului Vecchio, impresionant de dreptul, cu atâtea detalii arhitecturale.
Nu e de mirare că Florența era unul dintre cele mai bogate orașe din perioada Renașterii. Erau bancherii papalității și regilor Angliei. Războiul de 100 de ani a fost finanțat de către fiorentini. Și pe lângă faptul că erau economic foarte puternici, cum am spus și mai devreme, Renașterea a pornit de aici și ne-a lăsat o moștenire culturală foarte vastă. Și din punctul meu de vedere, Florența respiră artă la fiecare colț. E imposibil să nu te îndrăgostești de orașul ăsta. Este și o expoziție pe care o puteți vizita gratis despre evoluția orașului din Evul Mediu până în era modernă. Și mi-a atras atenția acest panou cu arcade și uși surprinse de diversi artiști și asta m-a făcut să mă gândesc că pasiunea mea pentru uși nu este ceva foarte, foarte nou și nu sunt singura care este pasionată de acest element arhitectural. O adevărată provocare arhitecturală a fost domul din spatele nostru. Stilul este unul specific acestei arii, Da. e stilul florentin, dar ce a pus capac intenției de a construi acest monument a fost domul. Cred că este unul dintre domurile cu deschidere foarte amplă și din acest motiv mulți dintre arhitecți au ezitat să-și asume acest proiect. Brunelleschi a pus piciorul în prag. Da. Și până și în momentul de astăzi, din câte știu, e cumva secret cum a reușit el să înalțe domul respectiv. A fost o provocare și până și Michelangelo, fiindcă a fost contemporan cu Brunelleschi, a refuzat să preia acest proiect. Da. Tocmai din cauza deschiderii extrem de ample a domului, care a reprezentat în sine o provocare inginerescă, știi? Așa e, da. Și ce ziceai tu mai devreme, că este un secret cum s-a construit, nu cred că e neapărat un secret, ci mai degrabă e un miracol că au reușit să-l construiască cu tehnologia pe care o aveau atunci, pentru că și cu tehnologia pe care o avem acum este destul de complicat să construiești așa ceva, dar ingeniozitatea renaștientiștilor este ceva care ne surprinde până în ziua de astăzi. Este un muzeu în care cumva este recreat exact felul în care a fost definitivat domul. Da, da, cred că am impresia că în spatele complexului catedralei este chiar un muzeu și dacă achiziționați biletul pentru complexul catedralei, al turnului și al baptiseriului, care, dacă ți minte bine, este undeva la 30 de euro și pe care vă încurajez foarte tare să-l achiziționați online cu ceva timp înainte să vizitați Florența, pentru că o să vedeți, se epuizează destul de repede și o să trebuiască să stați și la cozi infernale când vizitați obiectivele turistice din oraș. Am impresia că acest bilet include și intrarea în muzeul respectiv, unde puteți vedea nu doar cum a fost construit domul, dar și rămășițe ale unor sculpturi care au fost atât pe fațadele acestui complex, dar și în interior și puteți să vedeți mai multe despre istoria complexului. Îți amintești că am fost și în interior, foarte aproape de baza domului și e impresionant, fiindcă este un spațiu destul de îngust și ești conștient că te afli la o înălțime destul de mare deasupra solului și sub tine, efectiv nu e nimic. Și din chestia asta este o senzație extrem de ciudată. Când te uiți cât de impresionat este tot domul și încerci să-ți imaginezi că ești atât de sus de sol, e un feeling foarte ciudat. Dacă ești ca mine și ți-e frică de înălțime, nu te uita în jos. Dacă ești ca Mareș și ai o problemă, poți să faci chestia asta. Fix în fața zonei respective se poate vedea cum de sus, de pe bolta domului și până la bază, este o fisură destul de pronunțată. Eu încă mă minunez cum atâtea edificii din Evul Mediu și din Renaștere au dăinuit timpului și cât de buni constructori erau acești oameni. Da. Au rezistat aceste clădiri atâtea secole. Pentru că, mă rog, construcția unui astfel de dom până și în zilele noastre ar reprezenta o provocare. Da, exact. Cu tehnologiile pe care le avem în momentul de față și așa mai departe. Și dacă ajungeți vreodată la Florența și vreți să vă opriți într-un loc special, vă recomandăm magazinul Move On. Este un bar italienesc la parter și deasupra are un magazin de discuri și puteți auzi pe fundal muzică, dar aveți și o priveliște absolut fabuloasă către dom și baptiserius. Și este un hidden gem, așa noi l-am descoperit foarte întâmplător. Marius cumva a intrat.
foarte interesant designul acestui magazin cu poze ale celor mai importanți artiști din lume și e foarte drăguț că atunci când cobori spre bar există și acest perete cu oglinzi care este super instagramabil. Am scăpat puțin de aglomerația din centru și acum ne îndreptăm spre un loc care nouă ne-a rămas în suflet pentru mâncare. Este în cartierul Santa Croce, cartierul cunoscut pentru că a fost casa lui Michelangelo, poate cel mai cunoscut fiorentin, cunoscut pentru faptul că a pictat Capela Sixtina din Vatican, dar și pentru sculptura sa David și pentru multe altele. Dar acum mergem să mâncăm pentru că energia noastră s-a cam epuizat din cauza căldurii și a multitudinii de oameni pe care îi întâlnim în această perioadă în Florența. Când ne-o fi mai rău, așa să ne fie. Am stat la coadă destul de mult pentru aceste sandvișuri, dar este mâncare specifică fiorentină. Marius a luat lampredotto, sandwich lampredotto, cu carne din al patrulea stomac al vacii, iar eu mi-am luat tripa la fiorentina, adică burtă gătită în stil florentin. Standul de mâncare de unde ne-am luat noi sandvișurile este unul foarte cunoscut în Florența și este atât de cunoscut încât Stanley Tucci, în serialul său pe care l-a făcut pentru Disney Plus, când călătorește în Italia, vine și mănâncă tripa la fiorentina de aici. Poftă bună! Și după sandvișurile cu burtă, meritam o înghețată. Am amintit din vlogul de la Bologna, de la Bologna. era la Sanctuar. De un Eduardo. Cred că este cea mai bună înghețată pe care am mâncat-o până acum. Este o gelaterie în proximitatea Domului și au o înghețată absolut genială. Am intrat într-unul dintre locurile mele preferate din Florența, Officina Profumo Farmaceutica di Santa Maria Novella, unde se produc parfumuri și produse de cosmetice încă din secolul al XIII-lea. Acesta este un loc istoric și religios, deoarece a fost un locaș de cult, o mănăstire de călugări. Ei au început să creeze diverse leacuri, elixire și alte tipuri de medicamente pentru locuitorii orașului, din plantele pe care le creșteau în grădina mănăstirii. Vezi că e un stil apropiat de cel bizantin. Da. Și partea mea preferată de aici, secțiunea cu săpunuri. Cred că v-am zis într-un vlog anterior că eu sunt foarte mare fan săpunuri. Și sincer de-abia așteptam să vin aici pentru că data trecută când am fost, tot m-am oprit aici și am stat destul de mult timp. Sunt mai multe parfumerii în Firenze pentru acest brand, dar în situația în care vreți să ajungeți la cel inițial, cel care a fost deschis în 1221, cel de la care a pornit toată această nebunie în Firenze, ar trebui să ajungeți aici, pentru că ăsta este locul original. Da. Știți că vă povesteam că noi ne nimerim întotdeauna când sunt evenimente prin orașe. Am ieșit de la parfumerie și am dat de o reprezentație quiz medieval. Nu știm ce este, dar ne-am plimbat și noi puțin pe aici. Este foarte cald și eu deja nu mai am energie să fac absolut nimic. Nu știu cum oamenii ăștia săraci îmbrăcați în costumele astea au puterea să facă ceva, sincer, îi admir. Și din câte puteți vedea, filmează Marius în momentul acesta. Sunt reprezentanții ai, ori sunt mai multe
cartiere ori gilde, că sunt împărțiți pe gilde. Acesta a fost vlogul nostru. Sperăm că v-a plăcut experiența noastră de jumătate de zi, pentru că atât am reușit să vizităm un oraș, dar v-am spus, noi am mai vizitat orașul cu toate obiectivele lui și toate muzeele și pentru noi o să rămână întotdeauna un oraș de suflet. Iar dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like, share, să comentați și subscribe, foarte important, pentru că pe noi ne ajută foarte mult. Și altele. Și ne vedem Data viitoare cu un nou vlog marca pe Spolper. Arrivederci! la Grasă, Nu, la Bețiva era aici. la Bețiva. Păi nu era... Era viersul cu alb. Probabil, nu știu, despre asta nu am citit, dar din nou baptiste... Mărțișor. Mărțișor? E un pahar de apă plin de bere. E un Nu pahar o de halbă. apă. Înseamnă cu un pahar normal obișnuit de apă, dar de fapt e o halbă. Este- Jumătate de litru de bere. Da, Doamne, eu n-am mai văzut să fie servită berea în astfel de pahar, dar este gigantic. Am mai luat-o pe aia cu avocado, ok. Cu scorțișoară? Da, Super. scorțișoară și avocado. Scorțișoara, cred că v-am zis într-un vlog anterior, nu e preferata mea, dar voiam alta și am confundat numele. E ok. Cred că o să fie ok. Marius face în schimb. Rajezi părul, Marius. Curajează spărul, da. Hai că-l mai luăm o dată. Să se aproape. Dar călătoria decurge foarte bine, mai Marius. Și hai să mâncăm, că ne e puțin foame. Ne-am confundat cu un grup de turiști organizați, noi fiind organizați de mine, adică neorganizați pentru astăzi, glumesc.